Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit pe Teleleu pe două roți. Pentru cine este prima oară pe acest canal, numele meu este Vlad, iar astăzi o să vedem un alt video din seria Prezintă-ți motocicleta. Salut, Adrian! Mulțumesc, Vlad, de invitație. Ia spune-mi, te rog, ce avem noi azi pe mâini? E un R1 din 99, făcut pe carburație, pe stil vechi de condus. E o motocicletă foarte veche. O ai de mult timp sau? Eu am de 10 ani aproximativ. Wow! E frumos de condus după ce am modificat-o. Ok, aici o să ne explici tu pe urmă mai multe informații despre ce ai schimbat pe ea. În primul rând, cum de ți-ai luat carnet de conducere de motocicletă și care a fost prima ta motocicletă? Dacă pornim de la carnet de conducere sau de la pasiune, conduc de la 15 ani. Wow. Un scooter, În România sau în Italia? În Italia. Ok. Eu am venit în Italia când aveam 10 ani. Cam greu aici să fii în Italia și să nu conduci o motocicletă. Era comoditatea oricui să aibă un fel de motocicletă. De acolo a pornit pasiunea, să zicem așa. O motocicletă adevărată am început să o conduc la vârsta de 21-22 de ani. Am avut un Kawasaki 600 din 2001, deci eu tot pe veche a rămas. Și am ținut-o câțiva ani, dar mi s-a părut deja la început, când parcă nu era destul pentru mine. Am făcut experiență pe ea. Exact, că asta e. Motocicletele alea la început avem nevoie mai mult pentru experiență, nu pentru... Da, oricum, se învață foarte bine pe modelele Și vreau să alea. zic un lucru important pentru cine conduce motocicletă. Motocross-ul ajută să înveți foarte multe lucruri despre motocicletă când e nervoasă. Când zici că pierzi controlul, motocross-ul te ajută să înveți chestia asta. Interesant. Hai să începem cu lucrurile pentru care am venit astăzi aici și să ne spui mai multe despre motorul tău. Mai ales spunem 5 lucruri care îți plac la ea. Deci ce îmi place la ea e frâne, am niște discuri de majorate din carboceramică pentru a frâna mai mult. Dar asta nu e cumva, nu periculos, dar nu-i frânezi mai greu când ești pe stradă normală? Ca și o motocicletă normală, până nu intră în anumită temperatură, pentru că ele performanța maximă și ajung pe circuit sau la o temperatură mare. Am înțeles, am deci înțeles. Stradă, dar nu e un risc ca să... Nu e un risc. Pe stradă ea își face meseria. Suspensiile le-am modificat pentru... Suspensii ce avem aici, în schimb? Pe față avem o furcă VP de pe un R1 din 2003, modificată. Și pe spate avem un All-Ins, modificat pentru că originală nu e foarte frumos de condus. Zgomotul la ea pentru că e un motor pe carburație. Da, aici cine a mai văzut ceva, un video pe canalul de YouTube, la un moment dat m-am referit la toba lui Adrian ca la o troacă, sună ca și o troacă. Deci așa îi sună troaca asta la Adi. Nu era în mod negativ spusă, dar era că făceau așa un zgomot că n-am știut cum să o explic mai bine. Ghidonul. Am montat un ghidon, să zicem, de un CBR din 2008, pentru că ajută la ridicarea posturei tale de asta pe motocicletă. Eu fiind și foarte înalt, nu mă ajută. Nici eu nu-s micuț, dar Adrian mă uit în sus. Nu mă ajuta, era când făceai 200-300 de kilometri, te obosea la mâini, te dureau, pentru că stai mereu încordat pe mâini. Așa că și ieri ai făcut câți? 300 de kilometri, nu mă dor mâinile, nu am nimic. Nu, pentru că am făcut o chestie bună, să zic, inovativă. Ok. Iar ultimul lucru care îmi place cel mai mult la ea e demontatul. E foarte simplă pentru mine că am un pic de fiabilitate cu motocicletele, cu demontatul, cu remontatul și îmi place mecanica. E foarte simplă, nu are electronică foarte multă, deci în afară... Da, asta e ușor, scuză-mă că te întreb, că și o veche Dacia. Sufli jiglerul, reglezi puțin carburatorul și ești ok. Asta e avantajul, e drept, a avea o motocicletă din anii 90. Față ce costuri sunt dacă te duci cu o motocicletă din ziua de azi la mecanic. Știi foarte bine costurile. Ok, am auzit ce îți place la motocicletă, dar mă interesează și ce nu-ți place și te rog frumos să nu o ierți, de să fii așa o să fiu sincer. Sincer, absolut. Primele chestii care nu-mi plac sau nu-mi plăceau la ea a fost condusul și suspensiile. Ok, deci originalul trebuie să zicem, deci nu ceea ce ți-ai făcut tu până la urmă, se conduce nașpa? Original e urâtă de condus. Închide pe curbe, e greoaie, nu e o motocicletă plăcută de condus. Ok, deci suspensii... Furcă față, mono spate, am schimbat discurile, cum am mai spus, șaua nu e foarte comodă, deci șaua originală, vă dați seama, din 99. În anii 99 erau bărbați, nu ca și acum, deci dacă le puneai o leață erau fericiți. Important că stăteau pe ceva. Exact. Ce altceva nu-ți mai place la ea? Nu-mi plăcea ghidonul. Poziția de a sta pe ea era foarte incomodă și era foarte obositoare, deci dacă mergeai în doi, te rupe de mâini. Și
și singur, da, pe N2. Vă imaginați că era incomodă. Eu mă gândesc la mine când mă duc cu Amelia, ieșim împreună, cât de greu, în fine, pentru mine să ies, dar când mă gândesc voi că mergeți în doi, n-aș vrea să fiu iubitele voastre din toate punctele de vedere. Nu-mi place la ea, pentru că probabil m-am obișnuit, nu mi se pare destul de suficient, e cai putere. Are 155, pentru că i-am făcut modificările principale care se pot face, filtru sportiv și tobă directă. Puține modificări, n-având electronică, nu ne putem juca cu prea multe lucruri. Cu șurubul și atâta. Exact. Și astea au fost chestiile care le-am adus eu în plus, dar mi se pare că ar lipsi un 10-15 cai pe ea. Ok, deci am înțeles, cam astea ar fi lucrurile care nu ți-au plăcut și le-ai schimbat destul de repede, printre altele. Acum o întrebare pe care o pun la toți. Spune-mi, te rog, o experiență memorabilă care ai avut-o cu această motocicletă. Având în vedere că te urmăresc și văd toate videourile și fiecare a avut chestii pozitive și negative, pentru mine a fost memorabil când am cumpărat-o. O zi memorabilă, care și azi mi-aduc aminte cum am fost acolo și am probat. Cum era? Senin, ploua, înorat? Era o zi de soare. Am fost și am cumpărat-o de la Desenzano, de aici din zonă, și când am urcat pe ea și am probat-o, vă imaginați. Pentru mine aia a fost ziua memorabilă. Te înțeleg. Super. Pentru cine crezi că ar fi potrivită o motocicletă ca și aceasta? Motocicleta asta originală e greu de condus. Nu e frumos sau plăcută. Aș putea să o recomand ca și cum să nu o recomand, în sensul că e greu de condus. Nu e frumos de condus și e greoaie la început. Dacă o persoană își ia azi carnetul, nu o recomand pentru că e greu. Nu înveți cu ea, nu înveți. Pentru persoanele un pic mai, care sunt un pic mai nebunatice, cum așa ca și tine, ca și mine, mie îmi place, cum zic, că e nervoasă, nu e stabilă, cum sunt cele din ziua de azi, asta mă refer. Dacă ar trebui să schimbi această motocicletă, cu ce ai schimba-o? Azi cu nimic. Hai să zicem atunci, că ai putea să ai o a doua motocicletă. O a doua motocicletă care mi-aș dori eu, sau îmi place, e un Kawasaki ZX-10R de prin 2014-15. Eu nu sunt fan lucruri noi. Mie îmi place să-mi bag... Un Ducati Panigale și tu... Nu. Estetic, dacă vorbim, sunt 1000 RR-ul, Panigalele, sunt motociclete frumoase. Estetic nu am nimic de zis. Deci ai stat pe o japoneză, trebuie să înțeleg. Nu neapărat. Și Ducati îmi place cum sună în ziua de azi. Nu sunt fan Ducati. Estetic vorbind. De condus mi-ar place un Kawasaki. Am înțeles. O să spun o întrebare de la un urmăritor de pe canal. Cât costă motocicleta, cât îl costă gumele, cât îl costă întreținerea? Dacă poți să ne dai ceva informații referitoare. Sigur. Costul motociclete. Dacă o cumpărăm originală, motocicleta asta, în ziua de azi, poate să ajung undeva la 90.000 de euro. Wow. Originală. Okay. Vorbim complet originală ca și din fabrică. Așa una ca și a ta? Una ca și asta, 2.500-3.000 de euro. Se găsește. Și gumele? Ce avem pe față și pe spate aici? Am montat niște Mitas, care nu sunt la maximul performanței, nici foarte jos, deci sunt undeva la mijloc. Eu am dat 160 de euro noi pe ele, dar nu din magazin. Eu am înțeles, de pe online. Cumpăr online eu. Iar mentenanță? Schimbul de ulei, filtru și bujiile la ea. Și să zicem, în mare parte, pentru că mă descurc eu să fac chestia asta, 60-80 de euro poate să fie costul deci materialele, pentru că manopera o pun eu. Deci, ce să zic, costuri destul de reduse. Pentru mine, da. Acum este întrebarea incomodă. Ce n-ai conduce niciodată? Ce n-aș conduce niciodată nu e pentru faptul că nu aș conduce, că nu știu, dar nu aș conduce un Harley. Nu am nimic cu persoane care conduc Harley, să nu mă înțeleagă greșit. Dar mi se pare o motocicletă de plimbare, grea, trebuie să fii în grupul ăla ca să înțelegi pasiunea cu Harley. Suntem pe două roți, dar e alt tip de pasiune pentru mine. Mie îmi place să merg tare, să mă distrez pe stradă, știu că nu ar trebui făcută chestia asta. Lucrul ăsta nu e cel mai bun sfat. Nu e un sfat, dar toată lumea știm cum merge pe stradă. Și cu mașina, și cu motocicleta. Ne asumăm totul, absolut. În schimb, un sfat pentru începători? Să-și ia o motocicletă micuță. Exact. Și tu, de exemplu, ți-ai luat un 600 și eu mi-am luat un 750. Tot Kawasaki era Z-ul. În ziua de azi avem oportunități mult mai mari, și 125, și 300, deci începeți cu ceva care îl simțiți, că vă urcați pe ea și e a voastră, nu pe ceva care vă duce ea unde vrea. De exemplu, pe curbe, pe accelerație, pentru că să mergi tare, el nu să accelerezi. Curba e problema, nu frânele sau pe drept. Sau pe drept. Deci eu sfătuiesc să vă luați ceva mic, să-l simțiți al vostru. Când vă simțiți pregătiți pentru un pas... După ce ai ceva experiență, treci la ceva mai mare. Când simțiți că 125-300 nu e suficient, treceți pe ceva mai mare.
Oameni buni, am ajuns la sfârșit și astăzi. Vă mulțumim din inimă că ați rămas alături de noi. Până data viitoare, știți foarte bine care e drill-ul, numai bine, rău la nimeni și drumuri cu cât mai multe curbe.